Dar de unde aveți iepuri? De la tata. De mașină. De la tata de mașină? Da. Dar au crescut iepuri la tata mașină? Nu. Atunci de unde? Sunt mari. Sunt mari. Dar de unde au venit la tata mașină? Păi i-a dat un băiat, adică David. Și băiatul de unde le avea? Ba nu, nu avea David, avea un băiat și o fată. Băiatul ăla l-a dus la noi. L-a dat lui tata și tata l-a dus la noi. Dar băiatul ăla, de unde avea? Păi i-a dat, era băiat în iepure. Era băiat în iepure. Băiat iepure. Fată în iepure. Oh. I-a dat un vecin. Și-a făcut în crucișala și Ba nu, a dat un nou. Bă, și ce culoare au? Ce culoare au? Unul alb, unul gri. Oh. Și cine-i fata și care-i băiatul? Băiara gri e ce băiatul, cealaltă e ce fata. Ce face, bă? Ce face? Du-te întreabă pe mama dacă ești pregătit. Timotei? Timotei? Mai are o cuscă. Îi țineți în cușcă? Dar nu umblă singur pe afară? Nu li frică în cușcă? Da, e să vede toate. E cuscă, că e Ce faci? așa. Ce faci, mămică, acolo? A? Dar ce faci tu? Timotei! Timotei! Hai la Dani! Hai! Dude! Ce faci, mă? Doamne, scumpelu! Vine încoace, te prinde-o, te prind! Pun mâna pe tine! Pun mâna pe tine! Vin! Ia, te prinde acum! Vine încoace la mine! Vine încoace! Drăgălașul de el! Te prind! Da, unde te-ai dus? Unde te-ai dus? Bă! Timotei, acolo nu-i bine. Acolo nu-i bine. Fui de acolo! Față, domnule. Fui de acolo! Hai, urcă la mama și te îmbrace. Și de brigăla Tata, fugi! Tata trebuie să fie acolo. Fugi! Tata trebuie să fie primul la adunare.